Doamna doctor, mai vine astăzi sau nu? Peste cât că am stat o oră, m-ați băgat cu femeie cu virus acolo cu copilul. Dar cât? Eu sunt imediat o oră aici afară și nu ne bagă nimeni în seamă. Să poate așa ceva? La spital, uitați-vă, dragi oameni, la spitalul din Huidin bagă copii micuți cu oameni cu virus care este aici înăuntru. Doamnă, noi stăm de o oră cu fata mea afară, da? Ne-ați băgat acolo înăuntru pe secția asta unde există numai oameni cu virus. Uitați-vă, spitalul Huidin la noi ce se petrece, dragii mei. Doamna doctor, sunt de 2 ore cu fata, m-a băgat cu o femeie confirmată cu virus în salon și mi închide și ușa. Se poate așa ceva, ziceți dumneavoastră. Doamna asistentă, cu dânsa. Dar cum, nu dumneavoastră mă mințiți pe față, eu vă duc în salon. Dumneata, unde ne-ai pus? Nu, acolo înăuntru. No, eu sunt de 2 ore cu fata mea aici afară, se poate așa ceva. Da, dar eu sunt de oră, am venit prima dată și sunt ultima, nu? Și după ce că sunt și ultima, mă mai bagă cu o femeie confirmată cu virus. Când rezolvăm? Că eu sunt de oră. Nu pot să stau acum și să fac altceva dacă am un copil dezbrăcat. Da, dar de ce m-a pus cu femeie cu virus înăuntru? După ce termin ce-i înăuntru, vă primesc și discutăm toate problemele. Păi da, dar eu sunt de oră cu fata mea afară. Eu știu, draga mea, dar și eu am lucrat. Păi da, dar m-a băgat în salon cu femeia aia, după zice... Discutăm toate detaliile. O să discutăm și asta, filmarea asta o să o bag să o vadă o lume întreagă. Că ce să existe la noi, pe spitalul la noi. No, asta o să consider și am să mă duc la aia mai mare în Cluj și să vedem dacă se poate așa ceva, un copil micuț să-l băgați cu o femeie cu virus în salon. Măicuța, dragă, faptul că mă țineți din lucru, o să stați și mai mult la rând. Nu, lasă că o să stăm și mai mult, dar și cu filmarea asta, cu doamna asistentă care ne-a pus să stăm cu doamna, cu dânsa care e confirmată cu virus și ne-a băgat aici, eu am să fac treaba asta. Bine, dacă nu avem voie să filmăm. Oricum am filmat. De ce nu avem voie să filmăm? Așa e regula politica spitalului, fără acordul managerului, nu aveți voie să filmați. Da, am înțeles. Dar zice. Dar de ce să închid camera? De ce? Uitați-vă, dânsul ăsta care sare la mine, uitați-vă. Uitați-vă, oameni buni, ce fac în Uitați-vă. spitalul Huiedin. Nu aveți voie să filmați fără Hai și acordul dă mine, că-s gravidă, să vezi cum te bag în pușcărie. dau, Hai și dă De mine. ce e voie să intre Că copiii? cheamă poliția, seară la E poliție voie să filmarea. faci copiii unde-s COVID-ul? Cheamă poliția. Femeile care au COVID, Mă oameni, cheamă poliția. îi voi așa ceva? Dacă i-am filmat, eu tot.